Bună dimineața! Doresc să arăt o măgăriță care este pregătită, băgată pentru fătare. Să arăt restul măgărițelor care așteaptă pentru muls. Uitați ce frumos stă la muls, nelegată, nimic. Toată lumea cu minte, toată lumea așteaptă să fie mulsă. Aici puiuți, categorie un pic mai mărișoară. Aici sunt puiuți micuți, care așteaptă mamele lor să fie mulse și după care ei să mai mănânce ce rămâne. Totodată doresc ca să spun la lume și pentru ce este bun acest lapte, fiindcă multă lume confundă laptele de măgăriță doar cu tusea. Neadevărat. E laptele care vindecă plămânul în totalitate, scapă de astm. Ficat, anemii, depresii, cei cu probleme de inimă, de tensiune, de circulația sângelui, foarte bun pentru cei cu cancer, bărbați, prostată, potență, extraordinar de bun pentru cei cu alergii, scapă de constipație, scapă de gastrită, fixează calciu în oase. Iar pentru imunitate, de la copii de o zi până la bebeluși de 100 și de ani, fiindcă este cel mai apropiat de laptele matern. Total greșit pentru cei ce consideră că la copii poți să le dai doar după o anumită vârstă. Foarte greșit. Ce, dragile mele, uitați, pe asta o cheamă o chiosa, ce ochi frumoși are, Ana. Vă mulțumesc pentru atenția acordată.